Suntem aproape de final. Rareș, ți-a plăcut? Da. Wow! Suntem aproape de final, da? Urmează să-ți faci freză? Da? Și apoi unde mergem noi? Unde mergi după ce pleci de aici? La Mac? Wow! Tata, mami? Super! Stai că vine Lina să-ți facă freza, da? Să-ți facă așa frumos ca lui Darius, da? Wow, unde ești tu aici? Ești într-o mașinuță mare roșie? Da? Ia fă aici, bip, bip, ia. Merge? Tit. Oh, super! Fă un pic, nu? Wow! Ia să vedem ce-i face lui Rareș la freză. Super! Mami? Da? Da, mami? Da. Imediat ne dăm jos, da? Blue? Da, tata, mami? Wow! Ia să vedem ce se întâmplă, da? Wow! Ești blue! Rareș, stai acolo, da? Să facem o poză. Wow! Iubiu, mami? Ești blue, da? Asta este rezultatul final. Ești fuma? A ieșit minunat! Ești fuma? Cum râde băiatul? Ia! Stai acolo tu, da? Întoarci capul. Uite-te la mami așa.